Salutare și bine ați venit la un nou video. Astăzi ne vom juca Coin Master, o nouă serie și într-o altă zi ne vom juca Warriors, care este un joc foarte fain. Din greșeală am intrat pe Duolingo, care este un joc care trebuie să înveți și eu trebuie să mă joc. Ok, hai să începem. Nu mai stăm pe gânduri, nu mai stăm pe vorbi, nu mai stăm pe nimic. Începem direct. Ok. Ok. Acesta este accountul la mama mea, pentru că nu e contul. Hai să dăm. M-am jucat un pic. Ok. Acest joc se bazează ca să găsești toate cărțile și să ai cât mai mulți bani, cum ar fi să furi și ca să te joci. Ok. Noi încă mai dăm aici în continuu. Bă da, chiar e contul mai meu. Nu o să afle niciodată. Nu dacă s-a uitat la acest video. Mama, scuz-mă dacă ați uitat la acest video. Și scuzați-mă oamenii care le voi distruge baza. Adică dacă s-a răsit la acest video, te rog iartă-mă. Scuză-mă. Ok. Intrăm pe cărți. Uitați ceva. Ce am câștigat, mă? Ceva în carte? Nu uităm. Ok. Oh. Îi dăm plus 2. Bine. Scuze, Teresa, dacă te la acest video. Ce să-i distrugem? Chestia cea mai stricată, să-i distrugem. Ok. 22.000 de banuți. Nu știu ce vorbesc, ok? Încă un atac. Scuze-mă, Dominic, dacă te uiți la acest video. Ce să-ți mai stric șoței? Ai tot stricat. Stric femeia asta. O, ce mai frumos cu codul de găt. 45.000 de milioane, miliarde. Vă rog, dați-mi un invit. Food. Ok. Scuzați-mă de săreale în cartolance. O voi arăta într-un video. Dacă... Deci, ce să mai furăm? Mari. Scuze-mă, Mari. Hai mă, să facem 7K. Hai. Ok. Mai distrug ceva. Lui Li. Scuză-mă, Li, dacă te acest video. Sau dacă ăsta nu e nume de tot. Atunci scuze pentru scuze. Ok. Încă un scud. Mă mai dăm câteva scoici. 4.
595. Ce să distrugem? N-are cum o bătrânică să-i place acest video, pero doar că scuze Johanna, dacă ea face parte din familia mea, dă-i scuze din partea mea. Dați-vă mie scoici. Vreau scoici. Ăsta pentru mine e obiectivul de azi. Scoicile. Dă-mi scoici în continuu. Scuze-mă, Amalia, dacă te uiți la acest video sau ce mi-ar da. Pentru că mie sus mi dă că o să o bat pe Amalia. Nu sunt că sigur de ea. N-ar trebui să fiu sigur. Dă-mă scoicile ălea. Dă-mi scoici. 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 Ce fac ăștia mei? Ce fac? Cam asta și cu acest episod. Ne vom vedea în următorul episod din această serie. Pa, pa!